Lasă chiar, că eu mai am o săptămână încă la dispoziție. Vreau să mă uit, fac așa. Filmare, săraca asta. Cât e de mare. Mare, de-astea zvârb și de-astea, de-astea. Ce face? Se zvârb, mă, în trânsa. Îi trăiesc în trânsa. Băbozele. Atele. Am să sărăte la mei. Săraca. Săraca, săraca, săraca. Avem biustră, nu vă trebuie? N-aveți birou, ceva? Nu. Eu pur și simplu să mă uit. Asta Ștefan, moneta lui, și asta e piciata. Și când spuneți că se deschide? Să-l sunați dacă... Dar pentru o persoană se deschide? Ei, da, nu. Nu, el poate deschide, poate mai vine cineva. Dacă se vreo 5 oameni vine, ieri au venit, au sunat o mașină de la Chișinău, au venit și sunat și au venit. Știm boli că e masa, e la 1 până la... Sunteți la Ministerul Culturii? Ei, sigur, nu. Unde așa mașina scrie? Nu, mașina e la Rumstal, la companie. Scrie, nu știu, Ministerul Culturii. Nu, Ministerul Universului. Gata. Da, mă, și eu. Ага. Noi înainte stăteam pe masă și mai aducem, poate să-mi că pe mine, că dacă eu mă duc așa aici, dar așa, dar când ne zice cineva, îi invităm de acasă, Dar și de busuri? Cu Ștefan cel Mare, cu Grigore Vieru avem și Mihai Eminescu, 3 avem. Am vândut. Dar cât de mare? Cât de mare sunt ele?